Astăzi e ziua lui Daniela și mergem să o întâmpinăm. Suntem pregătiți? Ești bucuroasă mai că e ziua lui mami? Da? Chemă și pe Edi? Haide că vine mami. Hai să-i ducem flori la mami. La mulți ani, Rita. Super de... Mersi. Wow, ce fain buchetul. Mulțumesc. Ce faci? Mulțumesc, copii, de să le iau. Wow! Yo, ce fainez. Hai să vedem cum să fie ziua ta, ce zici? Faină deja. Deja? Da. Ce facem Mama, de ziua că e cea ta? mai faină. Da? Ce face? Mergem la Baia Mare. Și? Mă sărbătoresc. E ziua în care avem timp pentru noi? Da, ieșim la cabană, nu? Și la cabană? Da, ne pregătim să avem din nou timp pentru noi, să sărbătorim. Numai nu ne putem organiza să plecăm odată. Dar mie nu-mi place faza asta, frate. Când trebuie să plec, deci mă stresează maxim. E ora Mie nu-mi 2:30 place. și Nu știu dacă vă place a voi, nu suntem dar mie gata. chiar nu. Păi ai mă avut de stresează umblat maxim. după flori, după... Dar nu-i faza cu umblat, e așa chestia că trebuie să-mi pregătesc, aia nu-mi place. Hai să ce fac copii. Hai. Uite-l pe Eliam. E prietenul meu! Da, ce mai tare. Da, verișorul. Aici avem niște fotbaliști. Adică, hai Timu. Ce faceți? Cum sunteți? Bine? Bine? Da. Ce fain ești. Ce faceți? Cum vă jucați? Aici! Hai, uriața! Aiurea? Gol! Ce jucați? Fotbal? Fotbal. Nice. Țeluchi! Timo, vii să-mi prezinți regulile spațiului? Dar cine a făcut regulile astea? Maia, Timo și Nina. Du-te, mă. Spațiile joacă pistolul de copii. Ok. Și ce reguli ați spus? Zi-mi un pic. Regulile sunt 1, 1. Să nu faceți gălăgie. 2, Să păstrați curățenia. ok, 3, Pe hinta mare au voie maxim 80 de kilograme. ok, 4. Cine se pune primul pe o hintă are prioritate. ok. Că dacă se pune cineva pe hintată și se dă, tiroleana asta îi dă prioritate. Am înțeles. Nu are voie. Și ultima regulă sau? Mai câte aveți? Eu 7. Cine primește interziție va trebui să o accepte. Am înțeles. Interdicțiile sunt acestea. Bă, dar vezi reguli aici la spațiu de joacă. Interdicții. Interzicție, adică vă dăm afară pentru o perioadă. Ok. Atenționare, dacă ai 3 atenționări, primești o interdicție și... Bravo! Bravo! Și ultima regulă care-i? Să nu lovim pe ceilalți copii și să respectăm toate regulile. Fain. Și un pupic, Luchi, la cameră? Da, Mulțumesc. Eliam, cum e tușii? Ce orare spui la tușii? Că e foarte bună. Trebuie să ai sănătate. Sănătate? Super. Te bagă. Toți copiii vin la tușii. Este mingea? Cum e tușii? E bună. E bună? Da. Super. Au! Hai! Hai că te pricepi la fotbal. Cum ne-a cunoscut noi? La fotbal, a? Haide-mă, pase! Chiar? Timo, dă-i o pasă la mama. Chiar. Sper că... Mamă, ești impresionat. O, dar
Timo, ce urezi la tu și de ziua ei? Îi urez multă sănătate și să o binecuvânteze Dumnezeu. Văd că Daniela deja a început să ducă singură bagajele. Lasă că le aduc eu. Am dus mă unde montan. Îți place? Place să pun mâna dacă e nevoie. Ha, pe bine am și eu, mă trebuie să-i filmez pe copii. Și am pornit. Copii, voi ce faceți? Rămâneți la bunici? Da, Mai rămâne Edi, nu? invers. Invers, Edi rămâne, mai nu. Păi le-am făcut bagaj împreună, am dus să... Să o tărască? La mulți ani. Eu, noi trebuie să luăm ceva la maică, de ce acces. Putem. Luăm din mall. Intră și ei ceva. Să luăm. Vei mai acum mine să luăm ceva la bunii. Și am trebuie să luăm cadou la bunii. Bunii Luci. Ce e? Place oare? Nu știu, ziua ei? Tu cunoști, fie să 2 zile. Deci a fost deodată. Aproape. Hai, mamă. Ce să-i luăm oare? Bar n-am. Întreabă ce i-ar place. Bunii, mami, ce ți-ar place? Are din Ia să asta. vedem. Ce? Ce șmecherie cu 3. Pac, știi să faci. Să facă... Care-i fain magazinul? Este și sus. Ai găsit ceva? Eu să-mi pus pâine și bag pâinea mea înăuntru. Să mai ia. Tu ce cadou ai pregătit la... Acum mai cumpăr. Ah. I-am făcut o pâine de casă. Știu că îi plac chestiile bio. Uite ce faine de astea. Și-ați dus și mâncare la lucru. Acum e pentru bun, nu pentru mine. Acum, ce vedem? Îmi face tăieție de casă. Chiar nu știu. S-ar putea să facă. Ce ai acolo? Ce e aia? Hai să vezi ce mi-am găsit de ziua mea. Pentru make-up, birou. De make-up, uite. Ce faine. Acolo mine să știi, loc la... Dacă și Edi și-o găsit ceva de ziua lui. Și masă să fie. Masa aia, de bun. Ce asta e de vânzare? Este și Uite masa aia, ce faine. Ce fain masă? Ce ai zis, mami, că faci? Cumpăr lui un cadou de ziua mea. Alegeți. asta. Și Maia. Alegeți. Deci tu de ziua ta faci cadouri? Da. Deci ce mai mare Atunci stai, că atunci și eu vreau. Ce mai mare bucurie să dăruiești, nu? Da, bine. Dacă e de cadouri, și eu vreau cadou. Cred că pot să-mi aleg și eu cadou. Papuci, haine. Papuci aia nu. De alergat, vrei tu? De alergat. Am de când nu mi-am mai luat niște papuci de alergat. Păi de-aia zic că ar fi cazul. Zici? Hai că-mi caut și un cadou atunci de ziua ta. Ce? Cine mai vrea un cadou de ziua lui Daniela? Mâna sus. De ziua lui mama ai primit cadou. Bă, ce bine umbli tu. Te descurci. Eu vreau stele să iau. Stanley? Crezi că ai nevoie de Stanley? Tu vrei pentru tine. Nu. Nu? Zi, mai ce? Eu deja am unul și mic și mare. Eu am stele și mic și mare. Nu-i de folos. Interesant. Tu ce ai zis, mami? Alea de servit. Păi și ăsta e de servit. Ok, hai, hotărâți-vă, alegeți voi două. Într-un final, v-ați hotărât? Da. Ce luăm? Ce? Nu asta. Care? Asta de servit, eu. De ce luăm până la urmă? Deci asta mă gândesc. Ok. Îți place? Da. Îți place mea?
Și ce mai luăm? Nu ceva urmează în ton cu poate asta. Aia de la Maia. Să văd. Ok, hai să mergem. Și cu asta. Pentru aperitive, știi? Petrușnițele. Ok? Pentru șnițele voastre, nu? Hai, ce mergem. Mergem. Oh! Pornit! Am pornit spre Baia Mare. Ei. Sunteți bucuroși că am pornit într-un final. După câte ore? Habar n-am. E ora 4. Nu știu. Nu trebuie să vorbești așa, că se aude. Am avut astăzi multe de rezolvat. Am avut astăzi un moment important. Chiar. Pentru mine. Ce moment important? Că am vândut Prime-ul. Astăzi am fost asemnat la ADIA, la contabilitate. Și chiar astăzi am făcut 4 ani de Prime. Foarte interesant. De ziua mea, acum 4 ani, deschis Prime-ul și acum l-am vândut. Interesant, nu? Cum le așează Dumnezeu. E tare cât ai învățat un domeniu nou, Horeca, de la zero, știi, în ăștia 4 ani. Și, da. Și te-ai descurcat 4 ani. A fost chiar ok. A fost greu. A fost greu că trebuie să acoperi, ca și antreprenor, trebuie să acoperi foarte multe domenii. De la acte, angajați, promovări, controle, aprovizionări. Sunt foarte multe domenii pe care trebuie să le... Și un stres așa continuu pe care l-ai în subconștient, chiar dacă nu se întâmplă ceva într-o zi, tot ești stresat, oare iese din aia, am comandat, fetele sunt ok, s-a stricat ceva, nu s-a stricat, merge netul, nu merge netul. Deci, într-un cuvânt, te bucur că s-a încheiat ok și... Da, și mi se pare că e fain cu fost, dar nu știu dacă aș mai intra acum încă o dată, dacă ar fi să iau de la zero. Mi se pare că ca și femeie nu poți să intri în antreprenoriat dacă ai copii mici sau ca și mamă, să nu zic ca și femeie. Ca și mamă, cu copii mici, nu recomand. Deși eram mult acasă, capul meu era tot timpul să mai rezolv ceva sau să răspund la un telefon, mă sunau fetele că nu mai au nu știu ce legume, nu mai au... Era așa, nu eram nici acolo cu ele, nu eram nici acasă, 100%. Zi un pic ce ți-ai zis copiii acum de când nu mai lucri la Prime? Cred că în fiecare zi îmi ziceau: mami, ce fain e cu tine acasă. Dar tot timpul au fost cu voi acasă, nu că nu erai cu noi. Și mi-am dat seama că am pierdut mult. Au fost 4 ani importanți pe care puteam să i-am cu ei și pe care nu vreau să-i pierd de acum înainte, că de-aia am și renunțat să mai continui și l-am vândut. Sunt 4 ani importanți, încă îi mai avem, încă-s micuți și au nevoie de noi 100%. Da, deci la mulți ani Prime, la mulți ani Daniela. Da, un sezon nou. Ce să mai avem de zis? Începi să te regăsești, adică să vezi care ți rolul tău în familie, știi? Încă nu te văd, cum ai zis și tu, încă nu-ți găsești locul, nu-ți găsești dinamica, adică nu te poți vedea încă afară pentru că mai ai de rezolvat anumite lucruri, până când nu vezi actele semnate, ai zis că nu crezi că se întâmplă Da. tranziția asta. Da, și pentru că niciodată n-am stat acasă așa, nu știu cum să fii, adică chiar nu, vorba ta, nu-mi găsesc locul încă, parcă nu știu ce am de făcut, care mi rolul. Întotdeauna am avut ceva, ori la Thermomix, Tu ai și la viața asta de agenție. antreprenoriat, știi, în tine, natural, adică tu trebuie să faci ceva, mai ales pe partea de business. Și chiar îți iese, nu ca și cum nu-ți iese, știi? Numai că a fost lucruri în care nu trebuia să te bagi și am știut că nu trebuia să te bagi. Da, cum ai zis tu, din toate am învățat și învățăm. Hai că deja mă doare stomacul iară, încheiem acest subiect. Asta mi-a fost chestia, că în ultima perioadă chiar am avut niște probleme de sănătate așa și dacă nu încheiam, știu că nu se sfârșea bine și mi-a provocat mult stres.
De aia zic că nu știu cât de pregătit am fost să conduc eu afacerea asta, dar am învățat din toate. Da, sunt curioasă ce va urma, știu că o să facem chestii faine împreună. Asta vreau să ne focusăm de acum, când facem un business, să-l facem împreună. O să ne axăm mai mult pe cabinet și să vedem ce uși ni se deschid. Eu zic că o să se deschidă. Amândoi suntem în direcția asta. Că eu sunt mai vizionar, tu ești mai practică. Da. Dar împreună facem o chestie faină. Tot timpul când am făcut lucruri împreună a fost wow, știi? Ne îndreptăm spre Baia Mare, aici. Avem tot ce ne trebuie. Așa de frumos este. Mai ales o avem pe mame aici, alături de noi. Și pe tati, alături de noi, cum conduce și e foarte ocupat. Salut, Maia, cum te simți? Te simți bine, așa? Ne îndreptăm spre Baia Mare și abia aștept. Îmi place că mă duc dimineața și o ajut pe bunica la gărit. Da. Trei lucruri bune de la mami. Primul este despre mami este că 1 e inteligentă, 2 face curățenie și 3 e iubitoare. Și un lucru rău, că se enervează foarte rapid. La asta mă gândeam și eu. Foarte rapid. Chiar și când clipesc. De aia nu mai clipesc o oră întreagă. Sau când mănânci gumă? Oh, da. Când aude... Ia. Semințe, gumă. A, da, semințe, gumă nu ne lasă, pentru că dacă aude, ea aruncă guma aia de la urechile mele. Tu m-ai înțeles? Si da sau nu? Acum mă uitați pe Răzata. Răzata e excelent. Ceva clar foarte exquisit. 3 lucruri bune. Că face de mâncare, că face curățenie și că ne duce la... La? La Negrușa. Nu. Și că ne ajută la teme. Și un lucru rău este că nu se trezește dimineața. Și acum o să facem pauză ca să băgăm câțiva picuri de motorină. Hai să vedem. Cum e, Edi? Hai că am făcut pauză. Ești aici? Sunt aici? La unde mergeți? Să ne cumpărăm pufuleț. Au plecat. Am ajuns în Baia Mare. Am ajuns și am și plecat. Ne-am lăsat pe copii la bunici. Da. Noi plecăm. Lângă Baia Mare, la bunicu. Știi că am zis în vlogul trecut că trebuie să mergem pe la bunicu. Am zis? Da. Până acum chiar ajungem la bunicu. Da. Ajungem în satul unde am crescut și am copilărit. Dulgheș. Mulțumim lui Simina și Lovi. Da, o să vă arătăm ce cabană faină au. Trebuie să vedem dacă o închiriază sau nu. Chiar n-am fost de mult la ei, când show. A fost odată numai. Atunci încă mai era un lucru. Wow, ce fain e, super fain. Degenerate. Ce tare, foarte fain.
Uite ce frumos mi-a pregătit cu mnățica mea. Scumpă, la mulți ani, Daniela. Mulțumesc, Simina. Foarte fain. Urmează un foc în șemineu. Încă a fost o zi faină. Da. N-am crezut că se mai termină. A fost lungă. Cam, da. Păi ziua mea trebuie să fie lungă. Mi-a plăcut. Ți-a plăcut? Prea multe activități. Azi că mâine relax. Ne trezim la 6. Și edităm ceva. Edităm, citim, ne rugăm. Da. Sport, nu ne-am pus haine de sport. Da, Ce facem? trebuie să facem oricum. Ce ți-a vorbit domnul astăzi, chiar dacă a fost o zi așa agitată? Știu că ți vorbește tot timpul. Vorbește tot timpul? Da. Că în orice circunstanță pot să am pace. Bună dimineața! Suntem la Tulgheș. Asta e satul unde am copilărit. Ai putut să dormi? Da, am putut, deci am colorat, am citit puțin. Și Eddie? Ce Și face? acum ne-au lăsat puțin pe telefon. Ok, Eddie? Eddie s-a trezit, a mers la găini, a colorat, a jucat pe sticlă și acum doar ne-a lăsat. Deci copiii sunt bine, noi suntem bine. Da. Fresh. Nu mă filma că nu sunt machiată. Nu, lasă că nu-i despre asta. Tu ești faină fără machiaj. Știu, da. Trebuie un pic de retuș. Da, sigur. De Ikea. În ușă. Am ieșit un pic la mișcare. N-am mai fost pe aici de ani de zile. Grămadă de ani. Când eram mic, aici aveau cartofi bunicii mei mai de mult. Bunicii din partea lui tata. Păi ce are? E problema că tu nu ți-ai pus papuci adecvați. Nu știu cum ai venit. Eu vin la cabană. Și când vii la cabană, stai în cabană? Nu te bag la sapă, da? Deci exerciții pot să fac și pe terasă acolo. Da, sigur. Hai să mergem un pic încolo. Doamne, nu te lași. Ce Uite asta? cum o să încălțat, cum e bucată. Păi o să înveți măcar data viitoare. Pe tocuri. Și pe tocuri. S-au construit destul de multe case. Bine, acum suntem în afara satului Tulgheș. Și până la urmă am convins-o pe Daniela să vină. Dar ești ascultătoare, așa, comentezi tu la început. Ce să facă? După aia mă lași singură. Ești pățită, nu? Dar nu, ăsta e mood-ul tău. Prima dată te respingi. Apoi uite unde mă bag. Îmi place mirosul ăsta. Când eram mici, Îți când place? eram la țară, mergeam acolo în grajd și ne dădea bunicul lapte din ăla mulți.
Atunci proaspăt și beam așa din spumă, știi? Plăcea de numai. Cred că de atunci îmi place laptele. Îți place Bea în laptele? loc de apă. Mie nu prea place laptele, deci... Ne mergeam rar, da? Tu chiar aici ai crescut. Exact. Până ai intrat la școală, sau? Nu, că am fost la Cămin, deci nu până la școală. Ok. De 4 ani. Cam așa, 4-5. Cum miroase cea, nu-mi place. Picăm tare. Vulcanul eu are ceva? Păi să vedem. Eu nu. A bine, tu cu papucii te ești, are rost. De sport, m-a căutat. Da, hai să-ți arăt papuci de sport. Păi nu de sport. Ba da, de sport. Da, oare de ce sport? Cum să te gândești că mergem la bunicul la țară și să nu-ți iei papuci? Da, nu m-am înscris la maraton, am venit la cabană. Păi da, dar când vii la cabană nu stai în cabană. Nu, uite, aici era drum și mai dus pe arătură. Păi nu-i fain. Da. Despre asta e, aventură. Să mă duc să cumpăr papuci ca să avem pe viață. Da, păi mergem aici în sat să luăm o pereche de papuci. La mall, în Baia Mare. Ești fiartă pe mol. Te-ai gândit acum, ziua mea am oportunitate să mă duc să-mi iau cadou că de fapt asta a fost ideea. Cadou pentru ziua ta. Am fost 10 minute în mall. Hai, spune adevărul. Da, am fost telefonul. Da, nu. Mulțumesc pentru acest cadou generos. Doamne, Nu, chiar apreciez, nu m-am gândit că mi-e că ce-ți iau? telefon. Pe nici nu m-am gândit. Deci balta. Dacă vreau să te fac să vii undeva sau să te întorci din drum, numai atât trebuie să zic. Trebuie să câini. Câini. Păi chiar că... Și cum îți plac câinii? Păi când am fost mică, am mușcat un câine. Și de atunci mi-e frică. Da? Nu înseamnă că toți câinii sunt răi. Sau că toți câinii o să te muște. Păi nu, da. Ai o frică așa, îți rămâne, ca la dentiști. Bravo. Păi de ce să nu gândim și lucrul ăsta că tot e o traumă, tot e o rană. Hai să lăsăm să vindece rănile alea. Că trauma de fapt asta înseamnă o rană. Hai să le vindecăm, să nu stăm cu ele deschise. Ce zici? Da, de acord. Începem cu asta, cu dentistul. Da. Cum fac când vin la tine Cum faci? în cabinet? Da, îți permiți, ai toată chestia. Te iau de mână. Nu mai trag. Mai faci anestezie? Nu mai face, te trag. Și eu ce zic? La mine în cabinet, eu fac regulile. Tu nu pui mâna pe mine în cabinet. Și acum urmează să facem micul dejun. Da, acum chiar am ajuns în locul de unde provine slănina, adică la bunicul. Și... Am uitat să dăm la Dia am uitat? slănină, că ne cerut. Ne cerut pe ei ducem. Ce să ducem? Ok. Cum e? Super. Dacă mă întrebați unde e plita, n-am avut loc. Și așa, aseară am fost supărat. Nervos. Da, nervos. Că era multă dezordine în mașină. E bine, da. Păi jumate a fost aparatura. Aparatura. N-am pus multe haine, n-am pus chestii. Da, dacă puneam aparatura, Lumini. dacă era după Daniel, trebuie să punem lumini, trebuie să punem microfoanele. Cred că vrem să filmăm cu bunicul, să vedem dacă vrea bunicul. Că noi am adus aparatură de așa, minimal, în ideea că vrea, dar vom vedea dacă vrea, că nu știm. Îmi venea acum o chestie legată de ce ai dat pe lângă. De? Că în viață, știi, când faci mizerie, poți curăța și poți să-ți ștergi orice urmă, dar sunt lucruri care costă, adică ai consumat și vețel, ți-a timp să repari.
Știi? Nu totul e fără preț, Da, fără urmări, cum zici, fără consecințe. fără consecințe. Faptul că omleta a ajuns aici pe plită se poate rezolva, dar necesită anumite lucruri. Trebuie să vin să șterg, șervețel, deci toate lucrurile în viață se rezolvă, dar sunt consecințe pe care trebuie să le asumăm. Orice acțiune a noastră are consecințe. Și da, se pot rezolva, dar Dar cu ce cost? da, cu un cost. Da, tu ești foarte așa profund de ceva timp. Vezi tot. Păi vă, tot timpul am văzut. Dar nu m-am exprimat. În orice lucru vezi câte o Maximă. maximă. Dar se vorbește, știi? De asta zice și Dumnezeu, știi, că în creație, în tot ce-a creat El și tot ce ne înconjoară, îl vezi pe El, știi? Și El îți vorbește și te educă și te învață și Da. prin cuvânt și nu numai. Îți mulțumim pentru masă, trebuie să binecuvânți și timpul ăsta pe care îl petrecem împreună, unul cu altul și cu tine. În numele Lui Iisus m-am rugat, amin. Daniela nu poate să stea când vorbesc, ea trebuie să lucre, trebuie să facă ceva, nu are timp să stea, ea tot timpul trebuie să lucre. Da, de-aia facem și podcastul împreună, ca să am timp. Mare investiție pentru... Dar crede-mă că se merită. Dacă ăsta e prețul, chiar s-a meritat. Și ce vă recomandăm? Să aveți timp și de al treilea copil din familia voastră. Sau, nu știu, poate, nu al treilea, al treilea să mai pentru facem noi. un copil sau cum? Nu, mă refer de familie. Adică al treilea copil povestit din asta. familia noastră e relația noastră. Nu, voi fi mai specific, mai Da. speriat acum. Te iubesc. Știu. Atâta noroc, vorba aia. Îmi aranjam florile și pentru că Dumnezeu vorbește și în momente din astea, îmi dau seama că floarea asta, de exemplu, nu mai poate să stea dreaptă, dar dacă o pun printre alte flori, are susținere și pot să o îndrept. Efectiv, pot să o împletesc pe aici printre altele și așa suntem și noi. Dacă suntem în locul potrivit, ne susținem unii pe alții. Asta e frumusețea comunității. Iarăși, mi se pare că trebuie să fim la fel ca să ne înțelegem, dar un buchet e fain și așa în diversitate. Și cred că asta e lucru pe care trebuie să înțelegem, chiar dacă suntem diferiți, putem să fim frumoși împreună. Eu cred că până la urmă asta e frumusețea, știi? Dacă toți am fi la fel, ar fi boring. Dar uite ce fain e buchetul, e superb. Îți cam vorbește așa Dumnezeu, văd că... Tot timpul. Foarte Și n-am fain. nevoie de podcast să mă pună jos. Și acum o să mergem la bunicul, la tata Ion, locul în care am crescut. Uite, ne-a și deschis porțile aici, tot. Cred că ne așteaptă de Ne dimineață. așteaptă, e dimineață, bunicul. Ce faci, bunicul? Ce bine sunt. A, ce bine arătați, bunicul. Zic că n-am sunat. Că n-am sunat, că nu m-am venit, bunicul. Nu, bine, nu. Cum sunteți? Bine. Vă ajut? Vă ajut să coborâți? Nu trebuie. Nu? Hai, e bine. Ieri am filmat ceva cu bunicul, cu tata Ion și o să vă arătăm la momentul potrivit. Oh, dar ce-i? Aparat? E aparat. Continuăm. Da, nu bine.
Am vrut să le arătăm oamenilor unde am crescut aici, Da? acasă la tata Ion, mama Ioli. Lumea ne întreabă de unde e slănina aia. De la porci. Ia. De unde e slănina, bunicule? Ia de acolo, ia uite la ea. Hai da, sus, man. Că acum sunt formare ăsta, așa e? Duceți-vă o bucată de De ce? slănină. Păi dacă ne dați, ducem. Și cu afumătoarea acum, măi? Mai aveți ceva la afumat acolo? Nu, e gata. E gata? Uite ce are bunica aici. Ce bucătărie are. Bunicule, la 83 de ani ești... No, pe nu mă la mică. Dar ce? Mai lată sau mai... Nu, mai îngustă, da. Nu. Cine vi l-a vidat? Nu, Vasile. Vasile Dar Bunic. e... Una e asta mică. E, mai nu, nu așa... Ia. Las că ne ajunge. Nu e suficient, bunicule. Că numai așa de gust. Da, mulțumim. Nu, cu plăcere. Să mă iei o bucată. Nu, că avem. Deci, Bună că e contra foamei. cine vrea slănină bună, aici să vină la bunicul. Da, da. Ca să fie slănina bună, trebuie să fie porci bune. Dacă îi duceam în afumătoare când era acolo pusă, altceva. No. Toată lumea ne întreabă de unde e slănina. Știi că ne-am mai filmat, le-am arătat slănina și am scris la tata Ion. Nu, pe unul. Nu. Diana, slănina ta pe care ți-ai dorit-o, uite aici. Vine la tine. Hai să vă arăt grădina. Nu vă trebuie ceapă, code din ale de... Nu. Dacă vă întrebați cu cine seamănă așa generos, vedeți, de când a venit la bunicul, numai ne dă. Ba slănină, ba ceapă, ba orice. Da. Așa am crescut, așa am fost învățați. Când eram la bunicul aici, toată duminica avea musafiri la masă, îi chema. Nu scăpa unul să n-ajungă să-i aducă la masă. Eu și la lucru îi așteptam. Pe ce la lucru? Păi numai strâmăți cu oile, cu vacile, nu? Da. Și ce am făcut? Ce am făcut cu oile? Eu adunat tătia un stejar și pe la ora 1 și ceva au venit cu ele acasă. Dar au mers bunicul tău el cu ele. Hai. Aici ai grădina? Fain. Ce v-a spus aici, bunicule? Cartofi, Cartofi. usturoi, ceapă, morcodi, petrinjel, De toate. vie. Și vie. Da, acolo e vie, acolo Struguri. e stierse, ce uite ce frumos e înflorit. Oh, ce fain. Da. Foarte frumos. El e tata Ion. Tata Ion, până la câți ani am stat la dumneavoastră? Până la 7. Până la 7 ani. Păi nu, am mers și la cămin. Nu, 5-6 ani, cam așa. Nu? De aici ați umblat. De aici nu. Dar eu am stat mai mult decât Simina. Că Simina cred că o stat mai mult în baie. Hai să vă arăte bunicul aici nu. Ce are bunicul aici? Nu, asta nu l-ai avut când am fost eu mic. A, păi ai schimbat tractorul. Unde e la roșu? Ia aici. Dar nu ăsta, ăla micul. Vândutul, ea avem mai este la alta, ce-i jos. Nu înțeles. Mai conduci tractorul? Nu prea. Nu prea, că trebuie motorină și motorina e scumpă. Că de-ar mere cu apă. Ce să facem? Din cauza motorinei nu mai conduceți dumneavoastră la 83 de ani. Nu contează. Contează motorina. Ce glumeți, bunicul. Și n-ați mai venit cu mine în armată. De ce n-ați mai venit în armată cu mine? Ce s-a întâmplat? Nu s-a mai ținut armata, gata, s-a desfințat. Păi mi-ați promis de mic. Armata numai pe bani, cine vrea să meargă în armată, e plătit. Pe cum mi-ați promis de mic? Vlăduț, te duc în armată. Vin cu tine în armată când mergi. Păi am fost la Cluj. Când m-am înscris la facultate, venit. La facultate. Cu bunicul m-am înscris. Am mers cu trenul atunci. Cu trenul, da. Hai. Nu.
Asta e, dragul bunic. Vedeți? Da. Vă mere și vă culcați, că e la miază. Hai! Nu, vedeți ce frumos e. It's fine. Deci eu cu care am crescut. Aici. Amintiri. Go? Amintiri din copilărie. Da, bine, bunicule, mulțumim. Să vă dăm ce v-am adus și merem. Acum mergem. Că vrea să ne arate o poză cu bunica. Cu mama Iuli. Tata Ion și mama Iuli. E aici. Aici, familia. La nuntă, la Rareș. Uite, pe părinții lui Daniela, părinții mei. Așa, dacă ați venit până aici, vată, luați-i pe tăți. Luăm pe tăți în poză, nu? Da. Bunica, mama Iuli. Cât ne-a iubit. Drum bun. Și vă mai așteptăm. Bine. Dar nu veniți fără copii. Să nu venim fără copii. Dar nu veniți fără ei, că așteptăm să vie. Salutări la cine a spus? La Ionică, la Cuscra, la tăți. Le transmite. Da. Și așteptați pe radio noastră, nu? Da, Multă acum pace. poate veni că e pensionar, știi cum e. A, oricum are treabă, atâta lucră. Da, lasă O cu grămadă. lucru. Dacă e în pensie de stat, nu trebuie să lucre. Pa, bunicu. Pa, Facem. da? Drum bun. Mulțumim. Așa stătea bunicul tot timpul când plecam. Stătea să uita după noi. Și bunicul și bunica. Ne făcea cu mâna. Nu puteam să nu vă arăt unde am copilărit. În satul Tulgheș. Un sat cu oameni extraordinar de frumoși. Și văd că au și asfalt acum de ceva ani. Chiar dimineața când am ieșit un pic așa să mă plimb, simțeam parcă mirosul ăla de când eram mic, de țară, de... Chiar a fost fain. Trecem pe lângă biserica penticostală din sat. Oh, ce fain e. Mare. Aici e biserica ortodoxă. Ce fain e și asta. Și ceilalți bunici stăteau aici. Și aici mi-am petrecut o parte din copilărie. Da, bunicii mei nu mai sunt, ceilalți. Da. Chiar a fost frumos pe la țară cu bunicii. Era fain că ne duceau cu ei pe tot locul. Și n-am simțit niciodată așa o greutate pentru ei. Ne-au integrat foarte, foarte bine în viața lor de zi cu zi. De exemplu, cu bunica, cu mama Iuli, mă duceau la săpat, la cartofi, la orice eram cu ea. La moară mă ducea. Și sincer, de-aia zic și mama Iuli că era ca și o mamă pentru mine. Niciodată n-am simțit-o că i-ar fi greu cu mine, că aș încurca-o, că nu, niciodată. E fain să ai bunici care să fie prezenți în viața ta și să-ți creezi amintiri cu ei, că până la urmă cu asta rămâi. Și de-aia și noi ca și părinți încercăm să ne creăm cât de multe amintiri cu copiii noștri, pentru că cu asta rămân ei. Și ei și noi. Acum mergem la Baia Mare. I-am recuperat pe copii de la bunici. Ce ați făcut acolo? Păi am mers la cumpărături, m-am jucat pe afară, ne-am mai lăsat pe telefoane, am colorat. Mie mi-a cumpărat
niște cărți de fotbal și o figurină. Adică noi ne-am ales, nu ea ne-a luat, da. Deci v-a plăcut la bunici, da? Mai veniți? Oh, in a present night, I sing it in the sky. When a stranger is my voice, and I testify. Oh, in a present night, 'cause this is the die. The time has come to make a choice, and I choose. Let it move, let it move, let it move. And I say, don't let it move, oh, let it move, let it move. O livrare specială. Ce ți-ai dorit, ai primit, vezi? Zici? Berea și o pâine, dar le vin. Urmează. Ce surprize faină mi-ați făcut. Zici? Sper să-ți placă. Apreciez. Revin cu feedback. Bine. Thank you. Mulțumim că v-ați uitat până la finalul vlogului. Vă pupăm pe toți. Pa! Închide camera, te rog.